Slavă Domnului! Am o poezie pentru slăvit să fie Domnul. Poezia spune: dacă inima îți plânge, privește la Dumnezeu. Dacă inima îți plânge, privește la Dumnezeu. Nu-i prea mult să plângi pe cale, lacrimi a avut și El. În grădina unde lupta era în rug atât de grea, când paharul amărăciunii trebuia ca să-l bea. Dacă greu este urcușul, nu-i prea mult. Nu te opri, la-l său capăt veșnicia, doar urcând o vei găsi. Să privești doar înainte, cum privea Iisus cândva, când pe dealul suferinței pentru tine El urca. Dacă noaptea e prea rece sau cuptorul prea încins, în prezența cea divină crede, nu te da învins. Ca și cei din Valea Dura, în cuptor când ei stăteau, fără grijă căci într-una ei în Domnul se încredeau. Dacă grea îți este crucea, nu-i prea mult și nu uita că odată pe Golgota Domnul o ducea pe-a ta. Fără murmuri și cârtire, urcă dealul neîncetat, sus pe culme, te așteaptă cel mai mare împărat. Te așteaptă o răsplată pentru tot ce ai pătimit. Nu-i prea mult dacă pe cale tu vei fi și prigonit. O valoare mult mai mare cerul doar îl poate avea. Tu doar rabdă până la capăt, Domnul te va ajuta. Nu-i prea multă suferință dacă suferi pe pământ. Suferința cea mai mare a suferit-o doar un sfânt, când era bătut în cuie, chiar și pentru al tău păcat. Nu-i prea mult în încercare, taci când ești și tu încercat. Tot ce a fost mai greu pe lume a răbdat un Dumnezeu. Nu-i prea mult de rapsu astăzi, căci ce-i azi nu este greu. Azi e calea netezită, Domnul merge în fața ta, pentru tine El doar luptă ca să poți înainta. Amin. Slăvit să fie Domnul. Domnul să vă binecuvânteze. Slavă Domnului! Cântarea cu care vreau să dau slavă Domnului spune: destinul tău e să învin. Slavă Domnului că El vrea să fim învingători. Destinul tău e să învingi, când ești căzut să te ridici. Destinul tău l-a scris cândva Iisus. Numele tău de mult e scris în cartea vieții din paradis. Destinul tău e cerul său, să știi. Nu suntem aici statornici, o țară avem și ea e tu. Calea se sfârșește acolo, când vom vedea toți pe Iisus. Deci să te port cum ești cinstit de tatăl tău ce te-a iubit și te-a plătit cu mare preț, să știi. Pe brațul meu eu te-am purtat și-am să te port neîncetat. Da, Dumnezeu spune așa în cartea sa. Nu suntem aici statornici, o țară avem și ea ești tu. Calea se sfârșește acolo, când vom vedea
toți pe Iisus. Amin. Domnul să ne ajute să sfârșim calea acolo sus. Amin. Domnul să vă binecuvânteze.